Peste o jumătate de oră s-au străduit autoritățile bulgare să-l facă pe șofer să oprească. Autoturismul Skoda, înmatriculat în România, avea 10 persoane la bord, dublu față de limita maximă admisă și circula cu viteză. Agenții au încercat de 3 ori să-l oprească. Au folosit chiar și banda cu țepi pentru a perfora анвелопele mașinii. Ги удра един-два пъти леко отзад своя автомобил. На следващия пункт отново преграждат, успяват много бързо да се организират колегите и от областна дирекция на МВР Бургас и от гранична полиция, за което аз лично, тъй като бях в течение на ситуацията, считам, че действаха доста бързо, професионално, не се поддаваха на напрежение и на паника. Cursa s-a încheiat când șoferul a virat brusc și a nimerit în lacul Vaia, de lângă Burgas. Românul a fost reținut. Nu se cunoaște naționalitatea migranților decedați, însă cei care au supraviețuit se pare că ar avea origini afgane. И тези заградителни мероприятия, за да се спре такъв агресивен водач, да не бъдат с цената на някой. Съжалявам, че има загинали хора. Има загинали 6 мигранти. Statele balcanice sunt rute importante de tranzit pentru refugiații și migranții din Orientul Mijlociu și Asia. Totul a început în 2015, odată cu criza migrației, când Germania a deschis granițele pentru cei care fug de războaie și sărăcie către Uniunea Europeană. De atunci, mulți indivizi folosesc rețele de trafic pentru a-i ajuta.